persoane ai păcălit? Ce sume ai câștigat? Ce ai făcut cu banii? Bărbatul din imagine a ajuns pe mâna polițiștilor Gălățeni după ce a colaborat cu persoane aflate în penitenciar și cu ajutorul cărora a fraudat mai multe persoane prin metoda accidentul. După ce persoanele private de libertate își convingeau victimele să le dea bani, tânărul de 28 de ani se întâlnea cu acestea pentru a ridica sumele pretinse. În capcană a picat și Mariana Zlatan, o femeie de 40 de ani din Galați. Aceasta a fost sunată într-o dimineață de un individ care i-a spus că este de la poliție și că soțul ei a avut un accident grav. Ce m-am panicat. Faptul că eram, sunt și însărcinată, pentru mine a fost un șoc. Deja mă vedeam însărcinată, rămasă cu crescând copiii singură și fără soț, că după cum mi l-a descris, deci mi-a făcut legătura cu o doamnă doctor și am întrebat, bineînțeles, cum este. După cum mi l-a descris, n-ar fi avut șanse de supraviețuire decât o minune. Și spunea că pentru intervenție a fost transportat cu smurdul la București. Pentru intervenție era nevoie de bani pentru nu știu ce dispozitiv la coloană. Femeia a mers la bancomat într-un suflet, timp în care infractorii au ținut-o la telefon. I-au spus că cel care a produs accidentul a fugit de la fața locului și de aceea femeia nu are voie să dea informații despre accident. M-am dus la bancomat, între timp ei mă țineau la telefon, nu aveam voie să închid telefonul, spunându-mi că cel care a fugit de la, deci cel care a făcut accidentul a fugit de la locul accidentului și n-am voie să dau informații despre accident. În total, tânărul de 28 de ani a primit de la Mariana Zlatan 2500 de lei. Totul s-a întâmplat la începutul acestui an, pe 20 ianuarie. Încercau foarte mulți între timp să mă sune, deci fata a reușit să sune pe cineva și mulți încercau să mă sune, dar nu puteau să ia legătura cu mine pentru că telefonul era deschis. Și de-abia spre final mi-am dat seama în clipa în care m-au pus la poștă să pun chitanțele. Am exploatat operativ informații pe care le-am obținut, deși faptele inițiale au fost săvârșite la începutul anului 2015. A necesitat un volum de muncă pentru a putea stabili activitatea infracțională acestor autori. Oamenii legii au stabilit legăturile tânărului de 28 de ani cu persoane private de libertate, iar apoi au dispus efectuarea de 4 percheziții simultane în penitenciarele din Galați și Iași, precum și la 2 domicilii ale suspecțiilor. S-au dispus efectuarea de 4 percheziții simultane, 2 în penitenciar, 1 în penitenciarul Galați, 1 în penitenciarul Iași, din cauza că între timp una din persoanele care a comis aceste infracțiuni a fost transferată într-un alt penitenciar, respectiv la Iași. Și 2 percheziții domiciliare. Numai percheziții de la Galați, așa cum am mai arătat, au fost găsite obiectele pe care le vedeți expuse pe birou, obiecte care au fost găsite ascunse într-o cutie și cutia efectiv zidită în canalul de scurgere de la grupul sanitar al camerei de detenție. Până în prezent, pe numele tânărului, polițiștii gălățeni au reușit probarea activității infracționale în 6 dosare penale, prejudiciul total fiind de aproximativ 40.000 de lei. Iar de la începutul anului, oamenii legii au înregistrat 21 de dosare de înșelăciune prin metoda accidentul. Implicate două autoturisme. Cu amănunte vine acum subcomisarul Luciana Balteș de la Poliția Sibiu. Accidentul s-a produs pe fondul unei depășiri neregulamentare. Șoferul unei mașini care circula spre Sebeș a intrat în depășire. Alo? Mamă, eu sunt. Ajută-mă! Am avut un accident. Ți-l dau pe domnul avocat. Bună ziua. Sunt avocatul Popescu. Doamnă, e grav. Fiul dumneavoastră a lovit o fetiță pe trecerea de pietoni. Ascultați-mă cu atenție. Nu avem timp. Trebuie să veniți cu 10.000 de lei să închidem gura părinților. Altfel băiatul face pușcărie. Înțelegeți? Hai, domne, termină cu prostiile astea. Asta n-a mușcat. Lasă-mă că mușcă următoarea. Poate chiar mama ta.